Oamenii și-au băgat toate economiile, noi toți banii care i-am strâns pe o viață i-am băgat acolo. Ne-am îmbolnăvit pur și simplu când cu ordisul ăsta. Odată le promit prin promisiune de vânzare-cumpărare și iau tot. Încasează banii în funcție de client, fie 1%, fie jumătate, fie în Dintre totalitate. clienți au acceptat să plătească 95% din preț la semnarea antecontractului de vânzare-cumpărare. Iar apoi, printr-un contract de vânzare-cumpărare în fața notarului, deci de data asta nu mai este promisiune, este un contract de vânzare-cumpărare, îl vând același apartament unei alte persoane fizice. Se face o promisiune legalizată la notar, adică nu văd nicio... Păi asta zic, nu să nu fie sigur dacă facem la notar. Același apartament a fost plătit de două persoane diferite, prima dată prin antecontract și a doua oară prin contract.